Bă, stai pe loc, taxa, brother, taxa. Stai pe loc. Ia zi, Blinder. Blinder. De ce mi-ai omorât aia doi membri? Hai, jos de mașină. Jos de mașină, bă! Amândoi. Tu, că cu tine întreabă eu. De ce mi-ai omorât doi membri, mă? Răspunde la o întrebare, de ce mi-ai omorât doi membri? Era duminică. Duminica trecută, bossule. Îți mai amintesc sau te prefaci că nu știi nimic? Duminica trecută. Mi-ai omorât doi membri de aici. De ce te întreb? De ce te întreb? De ce mi-ai omorât? Hai, dă taxa de protecție al pereților omor pe ăsta, cine fi? Dani. Transferă banii imediat, 100k. Dacă nu ți-l omor. Ok, ok, hai. Dacă faci mișcare bruscă, ar mai pe capul tău. Ar mai pe capul tău, busule. Stai pe loc! Stai pe loc! Bă! Mâinile sus! Mâinile sus! Blinder, dă taxa! Dă taxa, Blinder! Mâinile sus aici! Mâinile sus! Mie merg de glume, bă? Unde e celălalt membru? Mâinile sus! Mâinile sus, am zis! Acolo, hai! Acolo lângă el! Acolo lângă el, mă, n-auzi? Zi, bă! Îmi dai banii sau nu? Că ți-l omor pe Dani, hai! Dă banii, taxa! Și acolo... Bă! Dacă nu dai banii, ți-l omor în 3! Rapid! Atunci transferă banii! Dacă nu ți-l omor! Bine, dacă n-ai bani, ți-l omor pe ăsta. Hai cu minte, băiatul. Cu minte, băiatul. Dacă mă prinzi. Dacă te prind, da? Dacă te prind. Dacă te prind, da? Dacă te prind. Dacă te prind, da? Stai pe loc!
Stai pe loc, stai pe loc. Stai pe loc. Scoate arma aia din mână. Scoate-o din mână, mă. Mai dracu, dar una tua. Bă, cred că voi nu știți unde cu cine v-a spus. Bă, unde mi armă? Aha, mâinile sus. Lasă arma aia jos. Arma aia jos. Vrei să te omori și nu știi cum? Zi, bă! Îmi dai banii sau nu? Dă banii, bă! Dă banii, ți-am zis! Dă banii, bă! Dă banii, bă! Bă, tu mai bine ne ceri 87k. Dă banii, bă! Dă banii, ți-am zis! Dă banii dacă nu vă bubi pe amândoi! Cu minte! Cu minte, bă! Cu minte, ți-am zis! Bă, cu minte, nu-mi cap! Ce credeți că mi-e frică? Bă! Tu nu mă faci pe mine, da? Dă banii! Câți bani ai? Bă! Dă banii, n-auzi! Dă, bă, bune, n-auzi, n-auzi! Dă banii, că dacă nu... S-a zis cu tine! Dă, bă, banii, n-auzi! What the fuck? Bă! Bă, ăsta trebuie să-l duc la spital. Ce dracu? Stai așa. Stai așa să ridic. Stai cu minte, bă, că ăsta e inconștient, lasă-l. Hai, mergi, mergi, mergi. Mergi, bă. Dacă ăsta e inconștient, tu dai banii. 10 ca, hai. Măcar 3K, doar ca să nu ți-l omor. Dă 3K, ca să nu ți-l omor. Nu mai am 3k, că mai omor. Au, capul meu. Ridică-te, bă! Ridică-te, bă! O să regreți ziua în care ai născut. Mișcă la mașină! Mișcă la mașină, ți-am zis! Amândoi, mișcați la mașină, hai! Mișcă la mașină, bă! Mișcă la mașină! Bă, hai! Mișcă! Lasă arma jos că nu-i de tine arma aia. Suie-te la volan, repară-i mașina lui blindări și veniți după mine. Dacă nu veniți, sunteți morți. Urcă-te la el în mașină, hai! Urcă la el în mașină. Urcă la el în mașină, n-auzi. Dai cu spatele, hai, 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 hai. Ușor, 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 băiatul, ușor, hai. Ușor, bă. Ușor. Dă banii, băi! Ani pe ăla să fac un roleplay. Danny și cu un băiat. Dă banii, bă, dă banii! Nu-ți dau Dă nimic. banii, bă! Dă banii, bă!
ce s-a întâmplat, bă? Stați un mic, bă! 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 Ce s-a întâmplat, bă? Stați așa! Bă, Blinder! Ce s-a întâmplat, bă? Cine vă urmărea? What the fuck? Bă, ești bine? Bă, Blinder! Ești bine, bă? Mamă, vere... Și așa aveți alianță cu ăia sau bătaie vă omoară ăștia? Dar ce s-a întâmplat? Că nu-mi dau seama. V-a ținut? Ce că i-am omorât oameni. Bă, mamă. Păi și ăla e nebun, vere. O să vă omoare. Da, trebuie să înceapă cum trăgea de la țipești. Bă, vere. O să vă omoare ăla. Deci dacă noi... Bă, v-a cerut bani? Câți? Că poate plătesc eu pentru, nu știu, habar n-am. K. L-ați văzut? Unde s-a dus ultima oară? Unde s-a dus? Acasă la el, nu? Câte văd? Nu sunt amețit. Vine după noi sau oprit undeva, că vine repede. Ok. E acasă la el, bă! E acasă la el! Veniți după mine, veniți la el! Nicolas, ia-ți o mașină. Bă, fiți atenți! Dacă nu mă mai vedeți că vin afară, veniți după mine, ok? Dar să vă pregătiți cu arme. Nicolas, noi facem un roleplay. Nu intra. Denis, intrăm? Te doare capul? Ok. Bă, Am scăpat! Bă, ești bine? Linder, ești ok? da, Denis. Bă! Mamă, trebuie să spun la ambulanță, bă! Bă! Mergem, ce s-a Prietenul meu, și la... Dați-vă la o parte. Ok. Și 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3. N-am mai putut. Domnule, din păcate, prietenul dumneavoastră a murit în urma accidentului. Prietenul dumneavoastră a murit. O să chem pe cei de la... Bă...
Prietenul meu, bă! Bă, am murit, bă! O să-l fac să plătească pentru ce a făcut fratele meu, bă! O să-l fac să-l plătească. Nu, că m-a dus să-l caut. Morții mătii. Futui morții măsilor ăla care l-au mort. Unde mi frate? Frate, îmi pare rău. N-am putut să te salveze mâinile acelui ucigaș. În spatele tău. N-am putut. N-a murit. Îți garantez că va plăti. Tu iar ai venit, mă? Da, mă, da. Tu iar ai venit, mă? O Tot să-ți n-a garantez, murit. fratele. Eu o să-ți garantez. Tot n-a murit. O să-ți garantez. Te voi Să salva. viu N-am cum să te mai înapoi. salvez mereu. N-am cum să te mai Să viu salvez. înapoi. Te rog eu să mă ierți. N-am vrut să ajung la asta. Iubesc. Știu că de acolo de sus unde ești, mă vezi și mă vezi mereu. O să mori.